Pacea fie cu voi, oameni buni! În această săptămână ne bucurăm în continuare de tranzitul pozitiv al planetei Venus. Totodată, planeta Mercur, responsabilă de deplasările scurte și de comunicare, în ciuda tranzitului retrograd, va avea un parcurs echilibrat între bine și rău și va schimba sectoarele de viață în care acționează. Cum este influențat fiecare semn zodiacal, vedeți la horoscop. Berbec. Obținerea unei victorii într-un anumit domeniu, realizarea însoțită de câștiguri semnificative, va aduce lumină și bună înțelegere în relația cu partenerul de viață. Cu toate acestea, unele dificultăți pe care le va avea un membru al familiei te vor afecta indirect pe tine. Cel mai probabil vei avea probleme în plan profesional. Taur. Cu ajutorul financiar al unui membru al familiei, vei obține un succes important în planul carierei tale profesionale și vei fi cu un pas mai aproape de împlinirea destinului tău. Dacă însă vei pleca într-un voiaj de plăcere sau vei merge la o petrecere, nu vei fi deloc bine primit din cauza că va veni termenul de plată pentru anumite fapte rele din trecutul tău. Gemeni. Va trebui să faci multe drumuri scurte și să comunici cu multe persoane, dar astfel ai șanse mari să rezolvi o problemă de sănătate, mai ales că banii necesari pentru tratament sau medicamente vor veni din surse neașteptate. În alt cadru, un membru al familiei nu te va mai ajuta financiar dacă vei avea o atitudine nepotrivită față de cineva din cadrul căminului. Rac. Vei primi mai multe vești bune. Va fi vorba despre creșterea veniturilor realizate prin efortul și munca ta personală. Vei mai afla unele lucruri bune despre o viitoare deplasare turistică. Pe de altă parte, vei înregistra pierderi materiale din cauza unor discuții nepotrivite pe care le porți sau datorită atitudinii tale cam ostile. Leu. Te vei bucura de mult respect și apreciere de la cei din jurul tău după obținerea unui succes. Iar dacă vei face o deplasare turistică, vei fi foarte bine primit peste tot pe unde vei merge. Totuși, din cauza distracțiilor în exces sau al preocupării tale excesive pentru anumite plăceri ale vieții, vei înregistra un eșec într-un domeniu important pentru tine. Fecioară. Se vor debloca bunele moșteniri din viețile tale anterioare și vei avea momente bune, asta dacă vei avea o activitate profesională ireproșabilă și vei menține bune relații cu partenerul de cuplu. În schimb, dacă vei comite unele erori de comunicare în activitatea de la locul de muncă, prestigiul tău profesional va fi afectat. Balanță. Vei avea ocazia să alegi dacă faci sau nu un sacrificiu, în sensul că vei împrumuta cuiva o sumă de bani pentru a merge într-o excursie sau la o petrecere. Dar tu nu vei mai putea merge pentru că vei rămâne cu puțini bani disponibili. Cu toate acestea, un eșec într-un alt domeniu îți poate provoca o problemă de sănătate, asta de supărare. Scorpion, o sumă de bani sau un obiect de valoare vor ajunge în posesia ta. Totul se va întâmpla fără să fie necesar să depui efort. Trebuie doar să fii comunicativ și să creezi o impresie bună celor din jurul tău. Relația de cuplu însă nu va sta la fel de bine dacă vei lua în discuție câștigurile și cheltuielile bănești realizate de partenerul tău. Săgetător. Este o perioadă favorabilă deplasărilor de plăcere și ai mari șanse să te distrezi și să te simți bine dacă vei fi însoțit de familie sau numai de partenerul de viață. Dacă în schimb nu vei reuși să mergi la distracții și va trebui să stai mai mult pe acasă, vei avea numai neînțelegeri cu membrii familiei. Capricorn. Un succes obținut într-un anumit domeniu cu ajutorul unui membru al familiei îți va aduce o sporire a avuției tale personale, fie că va fi vorba de bani sau altceva de valoare. În schimb, în anumite condiții vei activa conjuncturi negative karmice, asta prin distracții în exces și prin neglijarea sănătății. Vărsător. Vei fi bine apreciat la locul tău de muncă datorită bunelor rezultate pe care le vei obține în plan profesional, dar atitudinea pozitivă prin care vei aplana unele conflicte dintre colegi va duce la o creștere a respectului de care beneficiezi. Totuși vei primi o veste negativă despre un împrumut legat de cineva din familie sau de un coleg de muncă. Pești. Deși ai vrea să te afli cu totul și cu totul în altă parte, cel mai bine te vei simți acasă. Reușitele profesionale îți vor aduce mai mult timp liber pe care îl poți petrece alături de membrii familiei. Dacă totuși lucrurile nu vor merge așa cum vrei tu, în special în plan profesional, vei avea tendința de a face rău cuiva din jurul tău, dar totul se va întoarce tot împotriva ta cândva în viitor. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui. Pentru că totul, dar absolut totul, se întoarce. Și binele, dar și răul.